Sâmbătă, 17 iulie 2021, a avut loc Comitetul de Coordonare Județean al PNL Sălaj, eveniment care s-a desfășurat la Casa de Cultură a Sindicatelor din Zalău, în prezența a peste 300 de delegați și a numeroși invitați. Pe ordinea de zi a ședinței Comitetului de Coordonare Județean al PNL Sălaj s-au aflat 8 puncte, dintre care cuvântul invitaților, prezentarea raportului de activitate și alegerea Biroului Permanent Județean au fost cele mai importante. În cadrul acestui Comitet de Coordonare Județean al PNL Sălaj, Lucian Bode a câștigat un nou mandat de președinte al organizației județene, ministrul afacerilor interne urmând a fi secundat de Dinu Iancu Sălăjanu, președintele Consiliului Județean Sălaj, în calitate de prim vicepreședinte pe domeniul politici publice și subprefectul Virgil Țurcaș, prim vicepreședinte, strategii politice și comunicare. În continuare, au fost aleși 8 vicepreședinți, lista fiind deschisă de către Radu Căpâlnașiu, fostul primar al municipiului Zalău, ales la Departamentul pentru Strategii și Relații Politice, Paul Maghiu, actualul administrator public al județului la Departamentul Imagine, Comunicare, Relație Mass Media și purtător de cuvânt, Nicolae Erdelean, consilier județean la Departamentul pentru Politici Economice, Mediu de Afaceri, Dezvoltare Regională și Fonduri Europene, Eugen Pop la Departamentul pentru Politici Sociale, Relații cu sindicate, patronate și organizații neguvernamentale și grupuri de cetățeni, Bogdan Ilea, actualul secretar de stat în Ministerul Justiției, la Departamentul pentru Politici privind administrația publică, justiție, siguranță națională, ordine publică și siguranța cetățeanului, Ioan Iepure, consilier județean la Departamentul pentru Politici în Agricultură, Silvicultură, Mediu și Dezvoltare Rurală, Vasile Bulgărean, actualul inspector șef școlar la Departamentul pentru Politici în Educație, Cercetare, Cultură, Culte, Minorități și Sport, și Alexandru Dimitriu, consilier județean la Departamentul pentru Politici în Sănătate. Pentru locurile de membru în Biroul Permanent Județean au fost aleși un număr de 15 persoane și anume Alin Băbănaș, primarul Comunei Surduc, Gheorghe Bancea, directorul Casei Corpului Didactic, Claudiu Bârsan, vicepreședintele Consiliului Județean, Nelu Blidar, viceprimarul orașului Cehu Silvaniei, Dănuț Crișan, Mihai Crișan, președintele PNL Zalău și consilier municipal, Angelica Lazar, primarul Comunei Dragu, Cristian Lazar, primarul orașului Șimleu Silvaniei, Vasile Lazar, primarul Comunei Măieriște, Angela Lipo, consilier local la Șimleul Silvaniei, Adrian Margin, consilier județean, Călin Morar, primarul Comunei Crișeni, Gabriel Mureșan, primarul Comunei Zimbor, Mircea Pop, primarul Comunei Cuzăplac și Cristian Ungur, primarul Comunei Gâlgău. De remarcat faptul că din cei 26 de membri aleși în Biroul Permanent Județean al PNL Sălaj, doar 2 membri sunt femei. Președintele Organizației Județene a Femeilor Liberale și președintele Organizației Județene de Tineret fac parte, de asemenea, de drept din Biroul Permanent Județean. Evenimentul Partidului Național Liberal Filiala Sălaj s-a bucurat de prezența premierului Florin Câțu, precum și altor importanți lideri liberali, Robert Sighiartău, secretarul general al PNL, Emil Boc, primarul municipiului Cluj-Napoca, Gheorghe Flutur, președintele Consiliului Județean Suceava, Rareș Bogdan și Cristian Bușoi, europarlamentari PNL, parlamentarii Violeta Alexandru, Alina Gorghiu, Florin Roman, Dan Vâlceanu și Pavel Popescu, miniștrii Nicolae Ciucă, Raluca Turcan, precum și a președinților de organizații județene din regiunea de Nord-Vest, Ioan Turc, președintele filialei Bistrița Năsăud, Ionel Bogdan, președintele filialei Maramureș, Adrian Cosma, președintele filialei Satu Mare, Ilie Bolojan, președintele Consiliului Județean Bihor și președintele Organizației Județene Bihor a Partidului Național Liberal și Daniel Buda, președintele Organizației Județene Cluj. Președintele Partidului Național, Ludovic Orban, a fost prezent la această manifestare, însă discursul său a fost mai degrabă legat de folclorul românesc și nu de liberalismul din România. Bine ați venit, dragi prieteni, dragi colegi! Mi-a fost dor de această imagine frumoasă pe care o văd acum în fața mea, o imagine pe care o așteptam de atâta timp, după această perioadă grea de pandemie prin care am trecut cu toții, o imagine formată din dumneavoastră, cei care sunteți cei mai reprezentativi, membrii ai Partidului Național Liberal, filiala Sălaj. Vorbesc despre
aproximativ 350 de colegi invitați, pe care astăzi noi i-am așteptat la ședința Comitetului de Coordonare Județean. Pentru hărnicia, seriozitatea, disciplina și performanța politică la care a ajuns PNL Sălaj, astăzi ne-au făcut onoarea de a fi alături de noi prieteni adevărați ai acestei filiale. O să invit pe rând la cuvânt, dar așa cum puteți vedea, sunt președinții filialelor PNL din regiunea de Nord-Vest, sunt colegi miniștri din Guvernul României, sunt europarlamentari și parlamentari din Parlamentul României, primari și președinți de consilii județene și, nu în cele din urmă, președintele Partidului Național Liberal, Ludovic Orban, și primul ministru al României, Florin Câțu. Tuturor le mulțumesc și, așa cum ați văzut ordinea de zi, înainte de a intra efectiv în ordinea de zi a ședinței noastre, o să vă rog să îmi permiteți să invit la cuvânt pe rând pe fiecare. Pe dumneavoastră să vă rog să aveți răbdare, pentru că odată la 4 ani se întâmplă să avem un eveniment atât de frumos în familia liberală din județul Sălaj. Începem luările de cuvânt și mesajele invitațiilor noștri speciali cu președinții filialelor din regiunea de Nord-Vest și o să încep în ordinea în care ei deja au fost aleși. A fost ales președinte al filialei Bistrița-Năsăud, domnul primar Nelu Turc. Te invit la cuvânt. Domnule președinte Ludovic Orban, domnule prim-ministru Florin Câțu, domnule președinte Lucian Bode, domnilor miniștri, parlamentari, primari, domnule președinte al Consiliului Județean, Dinu Iancu Sălăjanu, stimați prieteni din județul Sălaj, vă transmit salutul colegilor mei din județul Bistrița-Năsăud. Județele Sălaj și Bistrița-Năsăud au multe lucruri în comun, dar cred că cel mai important element este profilul uman. Români adevărați, oameni harnici și frumoși. Am văzut la cald, Zalăul arată din ce în ce mai bine. Ne-am bucurat mult când la alegerile locale am aflat că președinția Consiliului Județean a fost câștigată de un veritabil artist, de un român cu renume național, de Dinu Iancu Sălăjanu. Felicitări de la acest microfon. Sunt aici, evident, din respect pentru dumneavoastră și din respect pentru Lucian Bode, un om politic tânăr, un om politic care la 46 de ani este deja ministru în al 3-lea guvern. A fost ministru în guvernul Mihai Răzvanu Gureanu, în guvernul Ludovic Orban și astăzi ministru în guvernul Florin Câțu. Numele lui se asociază cu performanța, noi privim către Sălaj cu interes și, evident, încercăm să preluăm tot ceea ce este bun aici. Sunt, în același timp, și în calitate de susținător al lui Ludovic Orban. În 2017 nu am făcut parte din echipa lui Ludovic Orban, dar Ludovic m-a convins în acești ani că este și om politic. Este empatic, cu adevărat interesat de soarta Partidului Național Liberal și un om apropiat de sute și mii de liberali. A condus guvernul în cea mai grea perioadă de după cel de-al doilea război mondial. De aceea se bucură de susținerea mea și de susținerea marii majorități a colegilor mei. Vă doresc multă sănătate, putere de muncă, succes și vă aștept în județul Bistrița-Năsăud. La Bistrița, la Băile Figa, la Colibița veți găsi lucruri frumoase și foarte multă ospitalitate. Succes în unitate, Doamne ajută! Mulțumesc, domnule președinte!
O să vă rog să-mi permiteți să fac o derogare de la ceea ce v-am propus, pentru că Florin Roman, domnul deputat Florin Roman, pleacă la un alt eveniment și o să vă rog să îmi permiteți să-l invit să ia cuvântul. Domnule deputat, aveți cuvântul. Mulțumesc, Lucian, să rămână bună ziua. De foarte multe ori colegii îmi spun că sunt cam încrâncenat și astăzi o să fiu mai relaxat și o să îi spun prietenului Nelu Turc: Nelu, casa ta este Partidul Național Liberal. Casa ta este Lucian Bode, casa ta este Emil Boc, casa ta este Florin Câțu, casa ta este Dinu Iancu Sălăjean, casa ta înseamnă toți liberalii care știu ce ai făcut la Bistrița și după această competiție, dacă nu înainte, te așteptăm în marea familie a Partidului Național Liberal. Știu că vei fi alături de noi, Nelu Turc. Dragii mei, e prima dată când văd și eu sala. Știu că domnul Boc duce la glume și îi spuneam: domnul Boc, e prima dată când am și eu norocul de la înălțimea mea să reușesc să văd mai bine sala. Și dacă tot e să fim glumeți, știți, circulă o vorbă la noi în Ardeal: multă lume adunată și la ficior și la fată. Avem astăzi aici o echipă extraordinară și cred că domnul Flutur se uită așa puțin, cred că v-a bătut Lucian Bode cu prezența față de evenimentul de la Suceava, deși domnul Flutur este foarte, foarte atent la detalii. Suntem cu toții astăzi aici din respect pentru dumneavoastră, să vă mulțumim pentru ceea ce ați făcut în slujba Partidului Național Liberal, să vă spunem că Partidul Național Liberal trebuie să rămână unit și ăsta trebuie să fie mesajul nostru pentru toți ardelenii. Noi nu vrem decât unitate și respect. Niciodată nu am cerut nimic gratis. Niciodată nu am cerut mai mult decât trebuie pentru noi. Noi suntem cei care punem în punga Partidului Național Liberal foarte multe voturi. Și pentru asta nu vrem decât respect. Am venit zilele astea, am fost la Satul Mare, vin dinspre Cluj și am văzut ce înseamnă să aveți un ministru ardelean de succes. Mă uitam la drumuri și nu-mi venea să cred. Și sunt un om care am făcut administrație. Știu să fac diferența între un drum județean, un drum național sau un drum local. Ceea ce a făcut Lucian pentru Sălaj se vede cu ochiul liber, se simte și ne face viața tuturor mai ușoară. Lucian, eu sunt... Lucian a fost doar, din punctul meu de vedere, cel mai bun ministru al transporturilor. A fost și un ministru care și-a respectat cuvântul în fața colegilor, ceea ce este important pentru ardeleni, și mai mult decât atât, a fost și un om de partid. N-a uitat de unde a plecat, n-a uitat că a plecat de acasă, n-a uitat cine l-a susținut pentru acea funcție și pentru asta are tot respectul meu și sper că și al tuturor liberalilor din România. Mă uit la competiția internă și vă spun cu sinceritate că nu-mi place ce văd. Sunt de acord cu ceea ce a spus domnul Boc, cu ceea ce a spus domnul Blaga, s-a depășit orice linie roșie. Eu cred că trebuie să ne reîntoarcem la adevăratul nostru adversar. Iar adversarul nostru adevărat este și va fi Partidul Social Democrat. O luptă atât de intensă și de aprigă în interiorul Partidului Național Liberal, în care primul ministru și miniștrii cabinetului liberal sunt atacați mișelește, trebuie să înceteze. Cei care susțin această campanie murdară să știe că va fi
viață în Partidul Național Liberal și după 25. Și vreau să mai știe un lucru un anumit coleg. Nu mai trebuie să susținem în Guvernul României miniștri ca Antonel Tănase, care, fiind președintele unei organizații de sector, a adus mai puține voturi decât ați adus dumneavoastră și a ajuns ministru, iar alții care au adus multe voturi în punga Partidului Național Liberal au fost lăsați pe afară. Nu mai trebuie ca niciodată oameni de acest gen care spun despre colegii lor că sunt ticăloși, că sunt trădători, doar pentru că au opțiunea Florin Câțu, nu mai trebuie să facem asemenea greșeli. Închei cu un mesaj de unitate. Maramureș, Satu Mare, Arad, Sălaj, Cluj, Sibiu, Hunedoara, Alba, Mureș, Brașov, Harghita, Covasna, o singură echipă, echipa Partidului Național Liberal, echipa Florin Câțu. Cu Dumnezeu înainte! Spun bun venit colegilor care s-au alăturat echipei noastre de astăzi, după un drum lung de la Oradea, domnului Ilie Bolojan, domnului Robert Țigartău, secretarul general al Partidului Național Liberal, și prietenului meu, Rareș Bogdan, europarlamentar. Continuăm intervențiile noastre și îl invit la cuvânt pe cel de-al doilea coleg, președinte de organizație din regiunea de Nord-Vest, ales ieri în fruntea organizației Satu Mare, Adrian Cosma. Bună ziua, stimați colegi sălăjeni, domnule președinte Orban, domnule prim-ministru, domnule președinte Lucian Bode, mă bucur că sunt astăzi aici, alături de dumneavoastră, într-un moment atât de important pentru filiala PNL Sălaj. Este o onoare, de altfel, să fiu alături de prietenul nostru, Lucian Bode, care a făcut lucruri bune nu doar în Sălaj, ci și în Satu Mare. Și ori de câte ori am ocazia, îi mulțumesc, pentru că, într-adevăr, așa cum s-a spus adineori, a fost și este un ministru performant cu care vă puteți mândri. Sigur că politica este, până la urmă, despre ceea ce trebuie să facem pentru oameni, despre performanță, despre managementul politic, ceea ce nu pot să nu observ. La Sălaj lucrurile funcționează foarte bine, pentru că tocmai, doar de câteva zile, ați dat un semnal puternic în ceea ce privește administrația locală și ce înseamnă într-adevăr o echipă unită și o echipă performantă. Ați dat cel mai tânăr primar din țară și îl felicit pe Cristi Lazar, prietenul meu Cristi Lazar, care a demonstrat că se poate. Vă doresc mult succes în continuare, vă doresc tot binele, îl felicit pe domnul președinte Dinu Iancu, care este un model de eleganță pentru noi, un model de mult bun simț și cred că peste câțiva ani vom putea colabora bine, județul Sălaj și județul Satu Mare, administrativ, cele două consilii județene, pentru că asta ne dorim și noi. Ceea ce ați realizat dumneavoastră la Sălaj, vom realiza și noi la Satu Mare. Încă o dată, domnule ministru Bode, vă felicit și vă urez multă baftă în toate proiectele pe care urmează să le realizați. Mult succes! Mulțumesc, domnule președinte! Mâine va fi ales președintele organizației PNL Maramureș. Cu emoții mari a venit astăzi la Sălaj Ionel Bogdan, președintele Consiliului Județean Maramureș. Bună ziua, dragi sălăgeni! Mă bucur să fiu astăzi aici, la Zalău, între prieteni, spun eu, între vecini, pentru că aici, cu organizația PNL
Sălaj, cu Lucian, cu Dinu Iancu Sălăjanu, cu dumneavoastră, cu o parte din primari pe care îi cunosc personal, am o colaborare foarte bună și am avut întotdeauna o colaborare foarte bună. Cu Dinu Iancu Sălăjanu am început din prima săptămână de activitate în Consiliul Județean Maramureș să colaborez. Ca și colaborator, ca și vecini, am început să punem bazele unui proiect împreună cu domnul ministru Bode, care pe atunci era la Ministerul Transporturilor, să punem bazele unui proiect important pentru această regiune, nu doar pentru Maramureș și pentru Sălaj. Și este vorba de drumul expres care va lega cele două județe, Maramureș și Sălaj, dar nu numai. Vorbim de un proiect de anvergură pe care cu Lucian l-am pus la punct și am început să facem demersurile prin consiliile județene, prin administrațiile publice locale, să facem satul mare Maramureș, Maramureș, Sălaj, Sălaj, Dej, Dej, Bistrița, Bistrița, Suceava, autostrada Nordului. Sunt multe lucruri pe care aș putea să vi le spun din colaborarea noastră, dar vreau să vă spun un singur lucru. Dacă Lucian nu era ministru al transporturilor și Marcel Boloș nu era ministru al fondurilor, astăzi Consiliul Județean Maramureș, Consiliul Județean Sălaj și alte administrații publice locale, atât din nord-vest cât din toată țara, nu puteau discuta despre infrastructură serioasă, infrastructură mare pentru județele lor. Nu puteau discuta, pentru că ei au fost cei care au inițiat ordonanțele de urgență prin care ne-au dat atribuții. De aceea vreau să-i mulțumesc lui Lucian, vreau să-i mulțumesc lui Marcel Boloș, chiar dacă nu este aici, și vreau să le mulțumesc tuturor colegilor care s-au implicat. Urmează o perioadă grea, atât politic, cât și din punct de vedere administrativ. Oamenii au așteptări de la noi, atât de la Maramureș, cât și de la Sălaj, atât de la administrațiile locale, cât și de la guvern. Iar noi avem datoria să nu dezamăgim oamenii. Fiecare dintre dumneavoastră, primarii din Sălaj, primarii din Maramureș, primarii din Satul Mare, din Bistrița, Cluj, Bihor, din toată regiunea și din toată țara, trebuie să livreze pentru cetățeni. Trebuie să livreze ceea ce au promis. Asta este datoria noastră. Iar noi trebuie să demonstrăm că ne ținem de cuvânt. Ori ca să facem aceste lucruri, avem nevoie de un parteneriat strâns, atât cu Guvernul României, cât și cu președintele României. De aceea am venit astăzi aici să îl susțin pe primul ministru pentru poziția de președinte al Partidului Național Liberal, Florin Câțu. Vă urez tuturor succes în aceste alegeri pe care le aveți astăzi în față. Îi urez succes lui Lucian Bode, lui Dinu Iancu Sălăjanu și fiecăruia dintre dumneavoastră. Am încredere în înțelepciunea voastră și am încredere că pe 25 septembrie veți vota pentru un parteneriat între administrația publică locală și guvern, pentru un parteneriat între administrație, guvern și președinte. Așa să ne ajute Dumnezeu! Mulțumesc, domnule președinte. Tot mâine, tot cu emoții, este candidat pentru un nou mandat la funcția de președinte a organizației Cluj, sălăjanul nostru, domnul europarlamentar Daniel Buda. Domnule președinte Ludovic Orban, domnule prim-ministru Florin Câțu, distinși membri ai biroului executiv, doamnelor și domnilor miniștri, domnilor parlamentari, europarlamentari, dar mai ales, dragi sălăgeni, dați-mi voie să vă spun tuturor, bine v-am găsit! Mă bucur foarte mult că ne vedem astăzi aici, iată, într-un moment important din viața filialei dumneavoastră, alegerea unui nou birou permanent județean.
dincolo de ceea ce înseamnă salutul pe care vi-l traduc de la Cluj din partea colegilor mei, dați-mi voie să vă felicit pentru performanțele de excepție pe care le-ați avut în cei 4 ani de zile, performanțe care au culminat cu ceea ce înseamnă câștigarea unui număr important de primării, dar mai ales ceea ce înseamnă câștigarea președinției Consiliului Județean prin domnul Dincu Sălăjanu, prietenul meu, căruia îi urez mult succes. Sigur, stimați colegi, am avut performanțe foarte bune și la alegerile generale și la prezidențiale, însă toate aceste performanțe politice pe care le-am avut creează așteptări incomensurabile din partea opiniei publice, din partea populației, pe bună dreptate. În același timp vreau să vă spun că mă bucur foarte mult că Partidul Național Liberal are astăzi șansa unei guvernări de excepție, prin guvernul condus de Florin Câțu, care, desigur, a demonstrat până în acest moment că știe să facă performanță guvernamentală și mulțumesc pentru ceea ce a făcut de-a lungul timpului pentru România și pentru felul în care a reușit să reprezinte interesele României la Bruxelles, acolo unde împreună cu domnul președinte Klaus Iohannis, alături de europarlamentari, a reușit să pună bazele aducerii în România aproape 80 de miliarde de euro. Felicitări, domnule prim-ministru Florin Câțu. Evident, stimați colegi, că, așa cum am spus, pentru noi este o mare responsabilitate să vedem ce vom face următorii 4 ani de zile. Avem majoritate parlamentară, avem un guvern eficient, în același timp trebuie să vedem ceea ce facem cu partidul. Ne-am asumat această responsabilitate în această bătălie electorală de a susține pe Florin Câțu, unii pe domnul Ludovic Orban, însă ceea ce este mai important, stimați colegi, și venim pe drum de la Oradea, îmi aminte de vorbele unui cântec, că vântul bate, apa trece, pietrele rămân. Nu uitați, stimați colegi, că Partidul Național Liberal trebuie să rămână unit pe 25 septembrie, deoarece doar așa vom putea să fim mereu aproape de cetățeni. Am încredere în dumneavoastră, am încredere că acest partid va câștiga toate bătăliile electorale din 2024. Numai bine, Doamne ajută! Invit la cuvânt pe președinta organizației BNL București, doamna deputat Violeta Alexandru. Bună ziua, stimați colegi! Vă mulțumesc foarte mult pentru încrederea pe care mi-ați acordat-o anul trecut, căutându-mă, încurajându-mă, criticându-mă, ridicând ștacheta, spunându-mi că aveți așteptări de la mine și am încercat să vă respect pe cât am putut eu de mult, lăsând rezultate în mandatul de ministru, în cel mai greu an pe care România l-a traversat, alături de președintele Orban, care muncea de 2 ori cât munceam eu și credeți-mă că nu muncesc chiar puțin. Vă mulțumesc foarte mult pentru încrederea pe care ați acordat-o unui om care este de 3 ani și puțin în Partidul Național Liberal și care a înțeles să vă respecte, fiind un om serios, fiind un om aproape de nevoile oamenilor din comunitățile dumneavoastră, răspunzându-vă fiecărui telefon, încercând să rezolv cât am putut eu de mult. V-am respectat pentru toți anii pe care i-ați dedicat Partidului Național Liberal în fiecare zi, înainte să mă alătur eu dumneavoastră. Vă mulțumesc din suflet pentru încredere. Vă mărturisesc că nu am să am un discurs foarte lung, mă uitam pe informații despre inundațiile din Apuseni. Eu cred că asta trebuie să facem în primul rând, să dăm niște semnale clare pentru oameni că suntem alături de ei în guvernare și în problemele pe care le au. Nu sunt, vă mărturisesc, în cea mai bună dispoziție pentru discursuri politice și asta sunt. Cei care mă cunoașteți știți că nu vă mint cu nimic. În mașină am discutat cu domnul președinte Orban, care mă întreba constant, eu eram atentă și, mă rog, aproape de colegii mei de acolo. Asta trebuie să facem, stimați colegi. Să fim aproape de oameni, să luăm decizii, să fim acolo în cele mai delicate momente. Totuși am să închei spunându-vă următorul lucru. Sunt la 7-a întâlnire la care am fost, la care am primit invitație și mulțumesc domnului președinte Bode. La toate se vorbește despre bani. Și este normal să fie așa. Dar vă spun un lucru, stimați colegi, și sunteți aici în sală oameni cu mult mai multă experiență decât am eu. Acești bani nu sunt o favoare pentru dumneavoastră.
orice premier liberal era în acest moment în guvernul României, trebuia să facă ceea ce e normal să se facă pentru dumneavoastră și pentru nevoile pe care le aveți. Nu reprezintă o favoare, este dreptul dumneavoastră să aveți acces la acești bani, pentru că ați muncit în fiecare zi să vă dobândiți mandatele pe care le-ați dobândit, pentru că ați promis niște lucruri și ați promis știind că o echipă de la București trebuie să se întoarcă cu respect față de dumneavoastră și trebuie să facă parteneriat cu dumneavoastră, indiferent cum se numește acea persoană. Acest lucru l-am învățat de la Ludovic Orban. Eu sunt formată de președintele Orban, n-am să fac un secret din acest lucru. Eu sunt un om care a văzut în el modul în care lucrează cu fiecare dintre dumneavoastră, indiferent de funcția pe care o aveți, și recunosc, contează mult pentru formarea mea ca om politic să am pe cineva aproape la care să mă uit ca mod de a lucra și ca mod de a-și respecta colegii. În fine, ultimul lucru, am 45 de ani, nu-mi dau seama în ce suflu mă încadrați pe mine. Sunt un suflu nou după numărul de ani, sau vi se pare că sunt un suflu mai vechi după vârstă? Vă spun eu că sunt un suflu cum sunteți și dumneavoastră. Am văzut oameni cu păr alb în cap, care aveau idei cu mult mai originale și cu mult mai adaptate vremurilor decât alții care erau mai tineri. Dar nu vreau să pun etichete. Tocmai acesta este pericolul în care am intrat. Tocmai acesta este pericolul în care am intrat. Genul acesta de discurs cu suflu nou care înlocuiește suflu vechi, care nu mai are nicio calitate. Genul acesta de discurs care ne împarte între două echipe și acum suntem în război, care să ne spunem celorlalți, ba tu jignești primul, tu jignești. Genul acesta de abordare n-are cum să ducă la uniune, ci dimpotrivă. Dumneavoastră judecați cu mintea dumneavoastră, eu sunt un suflu corect, sunt un om care s-a pus la dispoziția partidului și a întregii echipe cu care am lucrat anul trecut, cât m-am priceput eu de bine și, repet, din respect pentru dumneavoastră, și vă rog să judecați dumneavoastră cu mintea dumneavoastră cum este mai bine pentru toate victoriile viitoare pe care le-ați dobândit, repet, înainte ca eu să mă alătur Partidului Național Liberal, le-ați dobândit prin munca dumneavoastră și pentru asta, pentru că eu învăț de la dumneavoastră, trebuie să fiți drepți. Drepți și conștienți că dumneavoastră sunteți forța partidului. Noi la București venim, plecăm, ne schimbăm, asta e viața dumneavoastră. Sunteți cei care țineți acest partid în picioare. Tot respectul meu. Mulțumesc! Mulțumesc, Violeta! În continuare, permiteți-mi să-l invit la cuvânt pe colegul meu, deputat în Parlamentul României, proaspăt ales, președinte al organizației PNL Sector 4, Pavel Popescu. Bună ziua tuturor! Stimați colegi, din suflu nou și din suflu vechi, mă bucur să fiu alături de dumneavoastră aici. Sunt aici în primul rând alături de colegul meu, Lucian Bode. Am spus-o și pe scena organizației pe care o conduc. Pentru mine Lucian Bode este unul dintre cei mai serioși colegi pe care i-am întâlnit de atunci de când am pășit în Partidul Național Liberal. Seriozitatea pe care am văzut-o în Lucian Bode m-a făcut și pe mine să mă gândesc în viitorul carierei politice pe care vreau să o continui, să copiez aceste lucruri și să învăț din seriozitatea lui. Nu e un clișeu. Lucian Bode este cel mai bun ministru al transporturilor. De ce? A pornit, practic, în an de pandemie, motoarele Ministerului Transporturilor, de care profită colegii noștri și să le dea Dumnezeu înțelepciunea să conducă mai departe proiectele pornite de Lucian Bode. În 9 luni de zile, vă spun ce a făcut doar în București, în 9 luni de zile a deblocat un proiect de 9 ani, magistrala M5 de metrou. Magistrală disponibilă acum pentru zeci de mii de bucureșteni. 9 luni de zile. A fost o muncă titanică, nu știu dacă cineva știe ce a fost în spatele ei. 9 ani în 9 luni. Pentru mine a fost un exemplu de faptă concretă. Și Lucian are acea flexibilitate de a prelua un portofoliu cu o echipă pe care o cunosc, se întâmplă că o cunosc în detaliu, și a o pune la muncă. Sunt mândru că sunt coleg cu Lucian Bode. Sunt în seara asta aici pentru premierul Florin Câțu. Sunt în echipa câștigătoare.
Sunt în seara asta aici pentru colegii mei, care îmi fac o onoare aici în spate. Nu-i voi aminti pe toți, dar sunt în seara aceasta aici pentru întregul Partid Național Liberal. Pentru președintele Consiliului Județean și, în ultimul rând, vreau să-l salut, pentru că n-am apucat să-l salut și să-l felicit pe Cristi Lazar, care și el este un câștigător din echipa câștigătoare, validat prin vot popular. Cristi, felicitări pentru ceea ce ai făcut și îți urez o carieră frumoasă în Partidul Național Liberal. Stimați colegi, acest județ a dat României, nu întâmplător, oameni puternici în istoria ei. Bărnuțiu, Maniu, Coposu, cât și alți liberali care au pus osul la reconstrucția României sau la tot ceea ce înseamnă infrastructura României și nu este un lucru de dat la o parte, este un lucru foarte serios, pentru că fiecare dintre dumneavoastră sunteți de fapt o rotiță în Partidul Național Liberal. Vă spun un singur lucru, mesajul echipei câștigătoare este unul foarte simplu. Trebuie să vă asumați o reformă. Sună atractiv, dar va fi greu. Și acest proiect este un proiect pe termen lung. Această perioadă de timp de câțiva ani, va trebui să profităm la maxim, indiferent de ceea ce vor spune adversarii politici. Ne vor critica, ne vor blama, ne vor spune că nu facem acea politică bazată pe vorbe, dar va trebui să ne asumăm o reformă a statului român. Această reformă o vedeți la Bihor, o vedeți la Cluj și este o reformă care trebuie să reprezinte cu adevărat standardul la care trebuie să ne ridicăm ca Partid Național Liberal. Fapte, nu vorbe. Ca să egalizăm toate județele țării, va trebui să ne asumăm fiecare dintre noi lupta cu cei care vor contesta această reformă, pentru că va fi greu de făcut acest lucru. Florin Câțu și-a asumat acest lucru și nu trebuie să vă fie teamă. Veniți alături de noi, veniți alături de toți cei care validează reforma statului român și vă promit că Partidul Național Liberal va reconstrui România. Cu bani, cu suflu nou, cu suflu mai vechi și înțelept, dar va reconstrui România. Vă mulțumesc tuturor și o seară frumoasă. Mulțumesc, Pavel Popescu. Îl invit la cuvânt pe alt coleg din Camera Deputaților și el ales în urmă cu câteva zile președinte al organizației PNL Gorj, Dan Vâlceanu. Bună seara! Doamnelor și domnilor, o să vă fac o destăinuire. Lucian Bode este colegul meu de BEX, stăm unul lângă altul la ședințele de birou executiv și ne împărtășim multe așa până încep discuțiile și în urmă cu câteva săptămâni îmi spunea o să câștigăm la Șimleu. Am găsit un om care sigur va câștiga, un tânăr de valoare și o să vedeți ce lucru fantastic o să reușim la Șimleu. Și iată, avem primar, bravo, să fie într-un ceas bun și să livrezi, practic, oamenilor ceea ce oamenii așteaptă de la noi. Pentru că oamenii așteaptă de la noi. Nu așteaptă de la alte partide, așteaptă de la noi. Suntem principalul partid la guvernare, suntem oamenii care am promis dezvoltarea României și sunt convins că peste 4 ani românii vor avea parte de dezvoltare. Pentru că am mers campanie de campanie și ne-am lăudat cu ce au reușit liberalii să facă acolo unde am câștigat primării, unde am câștigat Consilii Județene. Și la Sălaj avem președinte de Consiliul Județean Liberal și sunt convins că peste 4 ani vor vedea și sălăjenii că județul se dezvoltă, pentru că asta fac oamenii Partidului Național Liberal. Dezvoltă, fac reforme, aduc lucruri noi, dezvoltă și aduc un trai mai bun cetățenilor. Doamnelor și domnilor, eu vin dintr-un județ și dintr-o zonă care foarte mult timp fost și este încă percepută ca fiind roșie. Dar și acolo să știți că au început să mai schimbe lucrurile. Și ușor, ușor câștigăm și noi primărie după primărie și sper ca la următorul ciclu electoral să câștigăm și în Oltenia.
Ceea ce este important, să știți, este că venim și le spunem oamenilor despre modelele din Ardeal de administrație. Pentru că aici s-a văzut prima dată că modelul liberal aduce bunăstare. Și mai avem un model în Bucovina, la domnul Flutur. De asemenea, un model cu care ne lăudăm. De aceea, din punctul meu de vedere, că s-a tot vorbit de echipe, da, fiecare susținem pe cineva. Eu, de exemplu, îl susțin pe prim-ministrul Florin Câțu. Dar dincolo de susținerea pe care ne dăm o dată la 4 ani unii altora, trebuie să recunoaștem și să fim conștienți că ne datorăm respect, indiferent de momentul prin care trecem. Am avut președinți, secretari generali ai partidului și trebuie să le acordăm respectul cuvenit unui fost președinte și unui fost secretar general. Au fost momente când acest lucru nu s-a întâmplat. Eu, de exemplu, mă feresc, nu o să mă vedeți niciodată că îmi critic colegii. Nu fac asta. Dacă n-am ceva de spus despre colegii mei, despre președintele partidului, dacă n-am ceva de spus bun, mai bine prefer să tac. Tocmai de aceea, cred că trebuie să ne revenim la parcursul pe care noi l-am avut tot timpul, să ne dăm respectul pe care trebuie să ne dăm unii altora, pentru că până la urmă, și faptul că suntem aici, în această seară, atâți invitați care am venit să vă dăm un mesaj de respect dumneavoastră pentru toate lucrurile pe care le-ați făcut, și lui Lucian Bode pentru lucrurile pe care le-a făcut la Ministerul Transporturilor, pentru lucrurile pe care le face la Ministerul de Interne, și domnului Dinu Iancu Sălăjan. Întotdeauna nu trebuie să uităm faptul că suntem colegi și o să treacă și 25 septembrie și revenim la echipa PNL, nu la echipa unuia și echipa altuia, și ne datorăm respect. Din punctul meu de vedere, reforma, bunăstarea, dezvoltarea pe care am văzut-o în județele conduse de liberali, trebuie să o vedem și la nivel național. Tocmai de aceea, din punctul meu de vedere și cu respectul cuvenit președintelui Ludovic Orban, am încredere că Florin Câțu este omul care și-a asumat aceste reforme public pentru prima dată după foarte mult timp și care le va face. Care le va face pentru că nu mai este timp și oamenii și-au pierdut răbdarea. Au fost evitate atât de mult timp reformele pentru că am crezut că pierdem voturi pe termen scurt, dar pe termen lung a pierdut țara. Am pierdut cu toții. Și tocmai de aceea, vă spuneam, sunt încrezător că Florin Câțu va face aceste reforme și în 2024 câștigăm toate alegerile, pentru că sunt toate în același an. Vă mulțumesc mult și vă urez multă sănătate și victorii cât mai multe. Mulțumesc, Dan! În continuare îl invit la cuvânt pe un prieten al organizației noastre care revine în Sălaj, europarlamentarul Cristian Bușoi. Mulțumesc mult! Bună seara, dragi prieteni liberali din Sălaj! Îi mulțumesc și îl felicit pe președintele PNL Sălaj, domnul Lucian Bode. Lucian Bode a fost un foarte bun ministru al transporturilor, dedicat, pragmatic, energic, echilibrat, și este un foarte bun ministru de interne, dedicat, pragmatic, energic, echilibrat, face cinste Sălajului și face cinste Ardealului. Vă felicit pe fiecare dintre dumneavoastră, îl felicit pe domnul președinte Dinu Iancu Sălăjanu, pe primarii, pe consilierii locali, consilierii județeni, și vă mulțumesc foarte mult pentru munca dumneavoastră, pentru dăruirea dumneavoastră, pentru tot ceea ce faceți pentru Partidul Național Liberal și pentru a promova ideile și crezurile noastre. Dragi prieteni, alegerile din organizațiile județene și mai ales congresul din 25 septembrie nu este de interes doar pentru noi, pentru membrii Partidului Național Liberal. La ceea ce facem noi se uită foarte mulți români și mai ales acei români care au avut și au încredere în Partidul Național Liberal. Și deciziile pe care le luăm noi în partidul cel mai important al coaliției de guvernare din România influențează viața românilor. De aceea, responsabilitatea noastră este foarte mare. Pentru că România
are nevoie de modernizare, România are nevoie de reforme, România are nevoie de investiții, România are nevoie să nu rateze niciun eurocent din cei peste 80 de miliarde de euro pe care îi putem atrage din bani europeni în următorii ani. Partidul Național Liberal are nevoie de coeziune, de unitate, dar are nevoie și de reîmprospătare, are nevoie să răspundă provocărilor anilor 2021. Florin Câțu este acel premier care poate moderniza România, care poate susține investiții, care poate să asigure o atragere cât mai eficientă a banilor europeni. Și cred cu tărie că Florin Câțu va fi acel președinte al Partidului Național Liberal care va moderniza partidul și care va da partidului un aer de prospețime de care poate avem nevoie în a cuceri un electorat suplimentar pentru bătăliile grele pe care avem a le duce în anul 2024. În parteneriat total cu președintele Klaus Iohannis, uniți alături de premierul Florin Câțu, cu implicarea tuturor parlamentarilor, europarlamentarilor, primarilor, tuturor militanților și oamenilor cu atât de multă expertiză și bună credință pe care are Partidul Național Liberal, la sfârșitul acestui ciclu electoral trebuie să lăsăm o Românie mai prosperă, o Românie care să aibă spitale mai bune și câteva spitale importante nou-nouțe, o Românie în care oamenii să-și poată trimite copiii în școli modernizate, cu administrație transparentă și digitalizată, și atunci, în 2024, putem veni cu fruntea sus și cu inima împăcată în fața românilor și putem avea credința că vom putea guverna România și în anii care vor veni. Vă mulțumesc mult, vă urez mult succes și vă felicit din inimă. Mulțumesc, Cristi. Pentru mine, indiferent că a fost președinte, copreședinte, toți cei care au condus destinele acestui mare partid, Partidul Național Liberal, rămân pe viață președinte. Fie că vorbim despre Crin Antonescu, Klaus Iohannis, Emil Boc, Vasile Blaga, Alina Gorghiu sau Raluca Turcan, au condus destinele acestui partid și sunt președinți ai Partidului Național Liberal. O invit la cuvânt pe doamna președintă senator Alina Gorghiu. Mulțumesc tare mult, domnule președinte Bode, pentru invitație. PNL Sălaj, vă mulțumesc pentru onoarea pe care mi-o faceți astăzi să vă am alături. Domnule președinte, domnule prim-ministru, stimați invitați, o să încep prin a vă spune eu ce înseamnă pentru mine, Alina Gorghiu, astăzi, în sala aceasta, suflu proaspăt. Și vreau să ridice în picioare Cristi Lazar. Și să-l aplaudăm, pentru că în administrație Cristi Lazar este suflu proaspăt. Nu știu de ce. Bravo, Cristi. Te rog să ai grijă de liceul domnului Cioloș. Dragii mei, nu știu de ce sunt unii supărați când vorbim de suflu proaspăt, pentru că, în mod clar, electoratul cere de la partide din când în când acest aer de prospețime. Avem nevoie de un melanj. Întotdeauna Partidul Național Liberal a performat, s-a reinventat, s-a adaptat, aducând în prim planul politicii experiența unui Ilie Bolojan, pe care îl felicit că s-a reales astăzi ca președinte al PNL Bihor, Emil Boc, Gheorghe Flutur, Dan Vâlceanu, domnul Bode și alții, noi în politică. Și vedeți pe scenă un om care mie mi-este foarte drag, proaspăt rău în politică, domnul ministru Ciucă, de exemplu, care iarăși merită aplauzele dumneavoastră, pentru că sunt convinsă că va performa în echipa liberală. Suntem noi mai vechi, cu experiență, cu mai puțină experiență, dar suntem cu toții într-un fel, și anume liberali. De aceea ajung la a doua idee pe care vreau să vă transmit, și anume aceea că
dacă noi nu o să ne apărăm mandatele de guvernare, credeți că o să o facă PSD sau AUR sau altcineva care se întâmplă să fie astăzi opoziție? Nici gând. Am apărat, și nu-mi pare rău nici măcar o secundă, fiecare măsură luată de guvernul Orban. Și am crezut că acest guvern a făcut ce trebuie. Vă rog, pe toți cei care sunteți pe scenă și care sunteți în public, să nu ezitați să apărați guvernul Florin Câțu. Este un guvern performant, un guvern pragmatic, un guvern despre care Comisia Europeană a spus că România va avea sub mandatul acestui guvern creștere economică de 7,4%. Apoi, dacă nici asta nu e performanță economică și premier credibil, ce mai vrem de la Partidul Național Liberal? Vă rog să credeți în noi. Noi credem în dumneavoastră. Credem că doar împreună putem să obținem rezultate remarcabile în 2024. Congresul care va urma nu este împotriva unui om. Partidul acesta nu înseamnă Ludovic Orban, nu înseamnă Gorghiu, nu înseamnă Câțu. Partidul acesta înseamnă fiecare liberal. Fiecare dintre dumneavoastră înseamnă o bucățică din victoria partidului în 2024. Dar ca acest lucru să se întâmple, trebuie să explicăm fiecăruia dintre potențialii votanți ce facem la guvernare. Dacă ne vom concentra să ne protejăm guvernul, să-l apărăm, să venim să promovăm fiecare măsură sănătoasă luată de acest guvern condus de Florin Câțu, nu pentru un an, nu pentru 2, pentru următorii 8 ani de zile, atunci fiecare dintre români va înțelege ce înseamnă rețeta performanței liberale. În încheiere, vă rog să îmi permiteți să vă laud șeful. Nu fac asta de fel, dar de data asta ați reușit să dați României un ministru extraordinar de bun și un coleg foarte, foarte bun. Lucian Bode este în guvernul potrivit, este în echipa câștigătoare, este în organizația performantă și împreună noi toți vom face istorie pentru liberalismul românesc mulți ani de acum încolo. Succes astăzi și baftă tuturor! Mulțumesc, doamna președintă Alina Gorghiu. În continuare, îl invit la cuvânt pe un coleg, președinte de organizație, ales astăzi, reales în fruntea unei organizații performante. Mulți spun, și eu sunt de acord cu ei, chiar dacă poate Sibiu, Alba sau Suceava s-ar supăra, cea mai performantă organizație a Partidului Național Liberal, atât din punct de vedere politic, cât și din punct de vedere al performanței în administrație, un exemplu pentru noi toți, un om pe care eu și noi toți îl respectăm foarte mult. Ilie Bolojan. Dragi colegi, mulțumesc foarte mult. Îi mulțumesc domnului președinte Lucian Bode pentru invitație. Când s-a terminat azi la Oradea, pentru că noi le-am cuplat acum vreo lună de zile aceste alegeri, mi-a spus că va da cuvântul tuturor invitaților și atunci am înțeles că trebuie să vorbesc puțin. Mi-aduc aminte cu plăcere de întâlnirile în care am fost împreună cu organizația de la Sălaj, de ani de zile, de la întâlniri publice și private cu Radu Căpâlnașiu, cu Lucian Bode, cu organizația de femei, de la semnări de contracte la Marca, de la campanii electorale, de la Șimleu, de peste tot. Și asta înseamnă prietenia între cele două organizații și respectul dintre noi. Vă urez mult succes noului birou și urez mult succes domnului președinte Dinu Iancu Sălăjanu, pentru că
e o nouă conjunctură pentru PNL Săraș și ați rezolvat o mare problemă. Ați intrat într-adevăr în zona organizațiilor în care se poate câștiga tot. Dar depinde și de dumneavoastră, de primarii noștri și de dânsul și am încredere că dânsul, așa cum a dovedit în domeniul muzical, va face performanță și în administrație. Doamne ajută! În continuare, permiteți-mi să-l invit la cuvânt pe colegul și prietenul meu din guvernul Florin Câțu, ministrul Apărării Naționale, Nicolae Ciucă. Mulțumesc foarte mult, Lucian, pentru invitație, domnule președinte Ludovic Orban, domnule prim-ministru, dragi invitați, doamnelor și domnilor, sunt foarte onorat să pot să adresez câteva cuvinte. N-am venit la Zalău să-l sprijin pe Lucian Bode, pentru că n-are nevoie de sprijinul meu. Tot ceea ce a realizat împreună cu echipa s-a spus mai devreme. N-am să zic nimic de Ministerul Transporturilor, pentru că astăzi este Ministrul Afacerilor Interne. În schimb, am să spun de ce am venit. Sunt alături de încă doi olteni, Dan Vâlceanu și de fapt, da, sunt mai mulți. Este și domnul Pecingine și domnul Florin Câțu. Suntem aici pentru a vă transmite salutul nostru din regiunea de sud-vest a țării și, de asemenea, sunt aici pentru dumneavoastră, pentru a vă spune tuturor cât de mult privim către Ardeal cu admirație și considerație pentru tot ceea ce ați reușit să faceți. De asemenea, sunt aici pentru că am făcut parte din guvernul Ludovic Orban, fac parte din guvernul condus de Florin Câțu, le sunt recunoscător amândurora pentru încrederea acordată, dar am ales să-l sprijin pe Florin Câțu pentru că am foarte mare încredere în ceea ce înseamnă forța, puterea, eficiența unei echipe. O echipă care este constituită din oameni profesioniști, din oameni care își asumă toate proiectele care vizează fapte, pentru că și antevorbitorii mei au spus că este momentul mai mult ca oricând să le demonstrăm românilor că suntem la guvernare pentru a face ceea ce trebuie pentru ei, pentru a moderniza România, pentru a transforma România, pentru a reuși să atingem acel nivel de dezvoltare despre care vorbim foarte, foarte des și foarte mult. De asemenea, sunt convins că, indiferent de confruntarea, de competiția politică din interiorul Partidului Național Liberal, după 25 septembrie, partidul va avea forța necesară, poate va fi mai puternic decât până acum, să poată să-și angajeze întreg efortul pentru tot ceea ce înseamnă 2024 și dincolo de acest an. Vă mulțumesc tuturor, mult succes!